Că ați venit să discutăm despre temele aflate pe agenda Parlamentului European. Mai sunt 6 luni până la alegerile europene din 2024 și nu este prea devreme să vorbim despre aceste alegeri. Deja am văzut în ultimul eurobarometru prezentat de Parlamentul European, interesul cetățenilor români pentru aceste alegeri este foarte mare. 75% dintre cetățenii români care au participat la acest sondaj au declarat că dacă ar fi alegeri peste o săptămână, alegeri europene, ar merge să voteze, ceea ce este foarte important. Și la fel de important este ca cetățenii să meargă să voteze fiind informați pentru ce votează. Nu pentru cine votează neapărat, asta este treaba candidaților și a partidelor politice care îi susțin. Este important să știe ce se întâmplă în Parlamentul European, ce fac deputații pe care îi votează și cum contribuie la deciziile europene. E important să știe că deciziile europene nu se iau undeva la Bruxelles sau Strasburg singure sau de către niște forțe nevăzute, neștiute, ci se iau de aceste fețe și voci pe care, prin votul lor, cetățenii le trimit la Parlamentul European. O să începem acest briefing de presă cu câte o prezentare scurtă a temelor la care lucrează sau au lucrat deputații în Parlamentul European, Dragoș Pâslaru de la grupul Renew și Nicu Ștefănuță de la grupul Verzilor. Începem cu Dragoș Pâslaru, pentru că Renew e mai mare este un grup mai mare decât din cauza asta. Altfel, apoi o să avem o sesiune de întrebări și răspunsuri. Mulțumesc foarte mult, bună dimineața, mulțumesc Andra, mulțumesc Biroului Parlamentului European din România. Este un moment foarte bun să avem o astfel de dezbatere. De ce? Pentru că încă nu e campanie electorală propriu-zis și în același timp încă nu s-a terminat legislatura. Deci este un moment în care ne putem deja uita la ce s-a întâmplat în acest mandat, în perspectiva realizărilor. Și în același timp sunt acum pe rol încă dosare foarte importante pe care trebuie să le putem explica, să le urmărim, să vedem dacă reușim să le finalizăm până la finalul legislaturii. Delegația Renew Europe, reper din Parlamentul European, a avut o perioadă de legislatură extrem de fastă. Am avut ocazia să lucrăm pe dosare importante. Dacian Cioloș a fost jumătate de mandat președintele grupului politic și ceea ce este important e că am fost efectiv la masă atunci când s-au luat deciziile, dar nu doar că am fost acolo prezenți, ci am participat în mod activ la urmărirea interesului național, la încercarea de a mobiliza o Europa mai puternică pentru a avea și o Românie mai puternică. Cei 5 colegi care facem parte din această delegație Renew Reper, suntem împărțiți pe mai multe zone de activitate și cumva e important să le putem urmări. Eu am avut activitatea în 2 părți mari, în zona de social și în zona de economie, comisiile fiind cea de ocupare și afaceri sociale și economie și afaceri monetare. Iar în această activitate, cumva, pentru mine, temele au fost legate de modul în care ne uităm în perspectiva viitoare la coeziunea socială în Europa, la problemele celor care se află în situație de vulnerabilitate și la problemele legate de piața forței de muncă într-un context extrem de complicat, date fiind provocările pe care le avem la nivel global. Și aici adaug doar câteva, este vorba de demografie, este vorba de inteligență artificială, este vorba de crizele pe care le-am avut, fie că discutăm de COVID sau discutăm de criza declanșată de agresiunea rusă în Ucraina. Pe zona economică am avut acest mare răspuns la pandemie și anume facilitatea de redresare și reziliență care a condus la PNRR-urile din planurile naționale de redresare și reziliență în toate statele membre. Și, bineînțeles, apoi capitolul Repower EU, care s-a adăugat la acest lucru.
Acolo am avut această onoare deosebită de a fi coraportor împreună cu Zitvi Mureșan și cu Eder Gardea Zabal și a ține în mână aceste dosare fundamentale. Și pentru că la un moment dat este important, pe măsură ce ne apropiem, să înțelegem bun, dar care e contribuția individuală. Structura de piloni, bună oară, este ceva ce eu am adus pe masă, inclusiv pilonul legat de copii și tineri. Sunt acolo 50 de miliarde de euro la nivel european acum care sunt alocați copiilor și tinerilor, pentru că am avut această discuție după ce de altfel am avut consultări cu birourile Parlamentului European din 13 state membre. Un lucru iarăși foarte important legat de dosarele acestea pe zona economică, am fost coraportor și pe instrumentul de asistență tehnică, s-a vorbit mai puțin despre lucrul acesta în spațiu public. Instrumentul de asistență tehnică a fost reformat pentru ca, pe de o parte, să poată să apară acolo teme care sunt cumva prioritare la nivel european. România a avut, de exemplu, posibilitatea de a obține asistență tehnică pentru Garanția Europeană pentru Copii, de exemplu, dar o să revin pe partea de social la acest lucru și iarăși o reformă importantă a fost că acum municipalitățile sau județele pot depune cereri de asistență tehnică direct la Comisia Europeană și asta a fost o reformă pe care am influențat-o în mod direct. Pe zona de social, așa cum știți, am fost ales președintele Comisiei de Muncă și Afaceri Sociale la jumătatea mandatului și am avut aici ocazia să particip, să prezidez negocierile pe câteva dosare cheie. Vreau doar să le menționez pentru că sunt întrebat deseori care este impactul pe care aceste decizii le au în viața de zi cu zi a cetățenilor. Și aici discutăm, în primul rând, de directiva privind salariul minim european. Și cumva România încă nu a aplicat această legislație, nu a implementat-o. Termenul este într-adevăr sfârșitul anului 2024, dar nimic nu oprea România să o implementeze mai devreme. Că vrea, că nu vrea, tot va trebui să implementeze România acest lucru și acest lucru, vă aduc aminte, va da o mare predictibilitate pentru că vom avea de găsit o formulă de ajustare aproape automată a salariului minim, fără ca să mai fie cumva în pixul politicienilor. Politicienii să pretindă că se joacă cu salariile în diverse tipuri de maniere populiste, arătând că ei cresc salariile sau lucruri de genul acesta. Totodată, partea legată de salariul minim se referă și la dialogul social. Observăm în România cum dialogul social, din păcate, scârție destul de rău. Mă refer aici și la faptul că a existat o înțelegere, de exemplu, vara, după greva profesorilor, de o creștere de 40% salariilor, după care prevederile acestea care ar fi trebuit să fie în mod normal izvorâte dintr-un cadru în care statul nu ar fi doar decident, ci este și angajatorul până la urmă, și aici cumva se pierde complet acest rol odată ce ai un acord de acest tip, de tip de dialog social, ca tu să nu-l mai respecti deloc la nici 6 luni după, mie mi se pare că este o încălcare a principiilor pe care noi le-am pus inclusiv în această directivă prin salariu minim cu partea de întărire a dialogului social. De altfel, o reformă cerută și în PNRR și de peste 10 ani de zile în recomandările de țară. În portofoliul sau pe zona de social a mai fost o directivă foarte importantă legată de transparența salarială. Știți foarte bine că România stă ceva mai bine la diferențele de plată în salarială între femei și bărbați, dar cumva pentru tânăra generație un lucru care a apărut foarte interesant și văd acum din ce în ce mai multe articole legate de implementarea directivei în România, iarăși n-am implementat-o, suntem pe care să o facem, este faptul că se va ajunge la transparentizarea grilei salariale, un lucru foarte important atât pentru tinerii care intră în piața forței de muncă și care nu sunt mai este obligați să spună dacă ce salariu au avut înainte, dacă au avut, și respectiv faptul că pot într-adevăr să întrebe care e nivelul de remunerare pe un anumit interval pe lucruri similare, pe posturi similare cu cele pe care încearcă să le ocupe. Acest lucru va duce la reforme profunde în ceea ce înseamnă resursele umane, inclusiv în companii, și va aduce mult mai multă, să spunem, un anumit profesionalism în zona aceasta, piața forței de muncă.
pe rol în momentul de față în Parlamentul European sunt două dosare cheie. Unul la care lucrez din 2019 și care se referă la mobilitatea lucrătorilor în Uniunea Europeană. Este vorba de cel celebru regulament 883. Din 2019, când am văzut că acel dosar a fost pus pe rol, am luat dosarul ca raportor din partea grupului meu politic. Acum sunt într-o postură foarte interesantă. Am două pălării în negocieri în același timp și prezidez și raportor din umbră și cumva lucrez direct cot la cot cu raportoarea Gabi Bischoff din Germania, S&D, pentru a termina acest dosar. Avem trilog chiar acum la Strasbourg și este foarte important ce se va întâmpla, pentru că e cam ultima șansă pe care avem. Avem un pachet care ar putea duce la închiderea dosarului. Doar să aduc aminte, toți muncitorii români care lucrează în Uniunea Europeană sau au lucrat în trecut și vor să lucreze din nou, ar avea prin acest pachet legislativ, atenție, un regulament, nu directivă, ar avea claritate cu privire la alocațiile familiale, la pensii, la modul în care vor putea primi sprijin de șomaj și împărțirea în responsabilităților între statul de origine și statul în care și-au desfășurat activitatea. Deci este ceva ce ar ajuta enorm românii care acum așteaptă și ani de zile pentru a-și recupera drepturi de pensii aferente perioadei când au muncit. Și acum aducem această claritate, sperăm să putem închide negocierile în legislatura asta. Și ultimul dosar la care aș vrea să fac referire important legislativ se referă la muncitorii care lucrează pe platforme digitale. Discutăm aici nu doar de servicii de transport, ci și practic tot acel segment care ne-a cam salvat în perioada pandemiei cu livratori de mâncare și multe alte lucruri care țin de platformele de comerț. Și aici cumva este foarte important să înțelegem că această categorie care are cam 25 de milioane de lucrători în spațiul european nu are protecție socială adecvată și încercăm să găsim un echilibru între inovarea digitală și permite platformelor să se dezvolte și un segment foarte important din societate care cumva trăiește mai degrabă prin încercarea de a-și găsi asigurări de sănătate sau de a-și pune niște bani deoparte pentru pensii pe cont propriu, în condițiile în care nu există mecanisme suficiente de protecție. Aș vrea să vă dau o perspectivă generală și pe zona non-legislativă din social. A fost un mandat important pentru împingerea pilonului european al drepturilor sociale, dar pentru România, ceea ce e foarte important este că cam pe toate zonele de vulnerabilitate pe care le avem, și anume primul loc în Europa, sărăcie rândul copiilor. Locul 3 în Europa, asta este statistica de acum 3 zile, în materie de șomaj în rândul tinerilor. Lucrurile care țin de persoane cu dizabilități și faptul că noi nu reușim să integrăm în câmpul muncii persoanele cu dizabilități. Faptul că avem încă ghetouri Roma, cum e Patarât, Tirita și lucruri de genul acesta, toate aceste lucruri le-am adresat prin rezoluții, prin rapoarte de inițiativă, lucruri care sunt și influențează în mod concret politicile europene, fie că discutăm de garanția europeană pentru copii, de garanția pentru tineri, de modul în care până în 2030 ar trebui să scăpăm de ghetourile Roma, de lucrurile care țin de tineri și de faptul că acum am împins către Comisia Europeană un dosar cheie pentru ca stagiile să fie remunerate și să nu mai fie practic o muncă neplătită. Aceste lucruri merită menționate și aici am făcut o referire mai degrabă la dosarele cu care mă ocup eu, doar trei mențiuni cu privire la ce se întâmplă pe rol. Dragoș Tudorache, colegul meu, este în momentul de față în triloguri pe legea inteligenței artificiale, unde este unul dintre cei doi care au coraportori. Aici este ceva ce Europa este pionier la nivel global. Colegul meu, Alin Mituța, tocmai a terminat negocierile în trilog pe partea de portofel electronic, portofel digital, și asta înseamnă, de fapt, pentru român, debirocratizare, ce așteptăm de atâția ani, ce am încercat și în 2016 cu Comisia de Tăiat Hârtii. Iată, trebuie să facem la nivel european mai degrabă ca să putem face asta.
Iar Ramona Strugariu, acum pe final de mandat, are două dosare importante, unul legat de libertatea presei, este într-o conferință de presă, și celălalt care este foarte important pe zona aceasta de anticorupție, o temă care rămâne încă importantă pentru o bună parte din Europa, dacă nu pentru întreaga structură europeană. Iar Dacian Cioloș acum are o rezoluție crucială în Comisia de Afaceri Externe pe extindere și viitorul Uniunii Europene în context de extindere. Este o temă unde România are un rol important de jucat. Mi se pare că politica legată de vecinătatea României este destul de slab conturată și mi-ar plăcea să avem discuții strategice și în România cu privire la extindere. Mulțumesc, mă opresc aici și evident am deschis suficiente zone pentru întrebări ulterioare. Bună dimineața, Nicu Ștefănuță, europarlamentar independent, afiliat grupului Verzilor Europeni. Am trei teme de discuție pentru dumneavoastră. Astăzi sunt la București pentru că organizez un eveniment care se numește Gen Egalitate. Este timpul să vorbim mai mult de subiectul egalității, dincolo de stigma aceasta, să zicem, a subiectelor de stânga sau de centru-stânga în România, care este cumva nedrept monopolizată doar de PSD, care după mine este un partid feudal, nu de stânga. Am acest eveniment pentru că ascult foarte mult generația tânără și sunt în contact cu ei și generația tânără, gen Z, cum se numește, are niște preocupări pe care societatea nu le vede, nu le aude, nu le ia în considerare. Deci astăzi la Clubul Apollo, la ora 16 până la ora 19, avem niște discuții foarte bune, zic eu, și cu influenceri cunoscuți, cum este Fire, Aluziva, Anca Broască sau Alina Dumitriu. Trei sunt temele și o să vi le spun de ce sunt relevante pentru generația asta de români, care este importantă și în perspectiva anului electoral 2024. În primul rând, criza locuirii, criza locuințelor din România. Este o criză importantă care nu este suficient luată în considerare de mediul politic. De fapt, nu este luată deloc în considerare de mediul politic. La ce se referă criza locuințelor? Nu știu dacă ați văzut ultimele statistici, dar tinerii din România nu se mai pot muta de acasă până după 30 de ani de la părinți, cauza fiind una destul de clară, accesul la credite este din ce în ce mai greu pentru că ratele sunt mari, contractele sunt slabe, nu sunt permanente din pandemie, contractele de scurtă durată, de colaborare și alte forme din astea flexibile au proliferat în România și astfel aceste contracte nu duc la posibilitatea de a angaja un credit pentru tineri. Dincolo de asta, prețurile au explodat. Vă dau doar un exemplu. În Cluj, în 2014, mediul pătrat era 863 de euro. Acum este 2650, ceea ce este preț de Bruxelles. Deci, prețurile imobiliarelor în România, mai ales în orașele mari, orașele care sunt motoare ale economiei, efectiv au explodat și sunt nedrepte și injuste pentru generația asta. Fondul social de locuințe este extrem de mic. Sunt localități, iară iau exemplul Clujului, care au doar 475 de locuințe sociale, ceea ce constituie cam 0,3% din întregul fond social de, întregul fond imobiliar din acel oraș. Criza este una profundă, tinerii o resimt, se simt nedreptățiți, se simt mai săraci decât părinții lor. Vreau să spun că în ceea ce privește zona asta, mă uit și la chirii, mă uit și la locuri în cămine. Cred că România ar trebui să construiască mult mai multe locuri în cămine. Universitățile sunt foarte bucuroase să plaseze, să facă tot felul de investiții, să joace așa cu banii mulți pe care îi dețin, dar nu investesc în cămine. De ce? Pentru că aceste cămine nu aduc rentabilitatea pe care o aduc alte investiții. Vă dau un exemplu. La Cluj sunt înscriți 90.000 de studenți și sunt 6.700 de locuri în cămine. Ce se întâmplă cu ceilalți 80 și ceva de mii? Well, merg direct în mâna și rechinilor imobiliare, există și cămine private, există și, dar mare ofertă, practic, sunt persoanele private care ajung să dea apartamentul lor, studenții stau câte 5 în camere de 3 și așa mai departe, ca să economisească. Chiria medie este în București, pentru o garsonieră începe de la 300-320, în Cluj chiar este și mai scump, 380.
iar la apartament de două camere este de la 580 în Cluj, 550 aici în București. Practic, prețurile sunt foarte, foarte scumpe pentru nivelul de viață din România. Deci este o temă de care vreau să discut și fac un apel în acest moment la ministrul Veștea să folosească cele 285 de milioane de euro dedicate din PNRR pentru a crește fondul locativ din România, pentru că este o problemă urgentă. Nu mai vorbim de situația persoanelor fără adăpost, situația familiilor sărace și altele. Acum vorbesc strict de tineri și de criza care îi paște și eu cred că asta duce și la o criză demografică, o criză a viitorului României, de fapt. Al doilea subiect despre care vom discuta în după masa aceasta și care mi este foarte drag mie este cel al egalității pentru burse. Bursele românești, bursele universitare sunt foarte puține, vin de exemplu de la Oradea, unde pentru întreaga universitate există o singură bursă de merit. Deci ai aici mai multe șanse să câștigi la 6 din 49 decât să iei bursă la Oradea la universitate. Deci bursele sunt foarte slabe și atunci Europa, știți bine, complementează cu aceste burse Erasmus, dar și acolo am o mare problemă. Anul trecut am fost raportor pentru buget, pentru bugetul Uniunii, după cum poate știți, și am reușit să creștem atunci bursa Erasmus cu 67 de euro, nu e mult, dar noi în Ardeal zicem nimic e bine, cu 67 de euro, bursa medie în România fiind 600 de euro în acest moment, deci am crescut-o la 674 și anul ăsta am mai adăugat 34 de euro, deci 100 de euro am obținut prin munca mea pentru Erasmusul românilor. Însă, eu cred că, de fapt, nivelul necesar este mai aproape de suma de 1000 de euro ca să începi să te descurci în orașe precum Paris, Londra, Madrid, Bergamo sau mai știu eu pe unde mai merg studenții noștri, toate fiind orașe scumpe cu chirii mari. Majoritatea studenților care merg în Erasmus ajung să cheltuiască 80-90% din bursă numai pe chirie. Restul, viața, cărțile, transportul, cine le plătește? Deci, pentru mine este o chestiune de echitate socială. Europa nu își permite, efectiv nu își permite ca proiectul ei Fanion Erasmus să fie unul discriminatoriu, pentru că, de fapt, suma mică duce la discriminare. Duce la faptul că doar copiii de bani gata, copiii cu bani din familie, pot să meargă, iar ceilalți stau pe margine uitându-se cu jind sau, nu știu, cu râvnă sau înscriindu-se poate în piața muncii, că nu au alternative. Al treilea subiect de care vom vorbi astăzi este sănătatea mentală. Este o adevărată epidemie, nu doar în rândul tinerilor, dar și a populației generale. Datele de la Ministerul Sănătății sunt false în privința stării sănătății mentale a românilor. Ei spun că abia 1% din populație au probleme de sănătate mentală. Vă spun că această cifră este iluzorie. Este iluzorie. Și una din problemele mari cu care se confruntă România este lipsa decontării serviciilor de terapie de Casa Națională de Asigurări de Sănătate. Îmi veți spune că da, există un program în care ai, am impresia, 7 sau 10 ședințe prin care te poți, într-un sistem foarte complicat, înscrie și poate prinde un psihoterapeut. Oricine a fost, și cred că toți din sala asta am avut momente, poate de depresie, de anxietate severă, în care am fi vrut să mergem la un psiholog. Eu consider că și prin raportul pe care l-am adoptat acum pe sănătate mentală, pentru care am fost responsabil din partea Verzilor, am cerut ca fiecare stat să aibă un număr suficient, un număr garantat de ședințe de terapie decontate. Nu în integralitate, ci în mare parte ca majoritatea serviciilor medicale. Nu știu dacă știți, dar sănătatea mentală la noi este considerată un lux, un serviciu medical conex, adică suplimentar, ca și când dacă ai o problemă cu vezica biliară, este mult mai importantă decât dacă la nivel mental nu ești în regulă. Ceea ce nu este deloc ok. Eu cer 30 de ședințe decontate de Casa Națională de Asigurări de Sănătate. Nu o cer numai eu, o cer întreagă generație care a fost efectiv măturată de pandemie. Au trebuit să stea în casă, s-au năruit relațiile sociale, au făcut școală de acasă și asta are efecte. Închei prin a mai spune două, trei lucruri de care mă ocup și care mai vin acum la Parlamentul European. Am fost foarte dezamăgit de faptul că dosarul pesticidelor a căzut la vot în Parlamentul European la ultima plenară din Strasbourg. De ce este important? Pentru că o populație întreagă de
albine și de insecte, moare în România, poate nu vă pasă, dar asta are efect asupra producerii de hrană, asupra calității mâncării. Am avut cazul acela de mâncare otrăvită din vară și după mine asta este un semn al ceea ce se întâmplă atunci când extrema dreaptă își pune mâna împreună cu dreapta, pentru că asta s-a întâmplat. Practic PNL, PMP, UDMR au votat cod la cod cu AUR în Parlamentul European și a căzut dosarul pesticidelor, invocând interesul marilor agricultori, insula Marea Brăilei sau mai știu eu ce, care este, din păcate, politica de stat a României, pe scurt. Sunt alături de apicultorii României în lupta lor pentru interzicerea neonicotinoidelor. Este un subiect foarte important pentru că aceste neonicotinoide efectiv distrug piața. Închei prin a cere guvernului Ciolacu și ministrului Veștea să se aplece asupra crizei locuințelor, să găsească modele europene care sunt suficiente la dispoziție, dar mai ales să crească fondul locativ social, nu doar pentru tineri, dar și pentru familii la început de drum. Suntem într-o criză și dacă lăsăm tinerii de izbeliște, România viitorului va avea de suferit. Mulțumesc! Mulțumim! Și acum deschidem sesiunea de întrebări. Bună ziua, de la România Liberă. Suntem de alea de la Bruxelles, de la Europa, la Bruxelles, legat de o eventuală extindere a Schengen. Aveți semnale pentru acest an, mai știu, o discuție sau nu? Ce semnale aveți pentru 2024? Va fi vreo discuție legată de Schengen în 2024 sau veți fi în altfel și toate lor foarte. Da. Pe partea de Schengen, ceea ce este important este mai degrabă nu numai să facem pe comentatorii politici, ci să vă spunem ce am făcut noi. Efortul pe care grupul politic Renew Europe și delegația noastră Repair l-a făcut, așa cum v-au mai spus și alte dăți, a ținut de Olanda. Și cumva să ne asigurăm că, unu, Mark Rutte are până la constituirea guvernului Wilders, dacă se face, sperăm să nu se facă și să fie un guvern, poate Timmermans și mai departe, cu o coaliție totuși pro-europeană, dar are prerogativele de a lua decizii încă acum până la sfârșitul anului cu siguranță și ideea este că am presat să se facă o misiune tehnică în Bulgaria, evident, doar ca să înțelegeți când zicem am, în momentul de față în Bulgaria este un guvern care este de coaliție cu colegii noștri care sunt în Renew. Deci, practic, avem o discuție directă cu guvernul bulgar care a dus la faptul că am avut o misiune tehnică extrem de bună și acum încă există aceste eforturi de a scoate de pe masă obiecția Olandei. Și asta este un demers pe care l-am făcut direct, inclusiv Dacian, Dragoș Tudorache, cu toții am stat de vorbă cu colegii noștri din conducerea interimare adevărată a Olandei în acest moment. Perspectivele legate de Olanda sunt de altfel bune. Ceea ce se întâmplă însă este că diplomația românească a contat mai degrabă pe eforturile Luminiței Dobescu, care merită felicitată pentru insistențele pe care le-a avut, dar din păcate acest lucru nu a fost suficient. Și asistăm acum la o situație în care președintele țării se duce în turnee prin Africa, în condițiile în care, practic, în cancelariile europene se iau deciziile legate de presiunea pe care ar trebui să o punem pe Austria. Și ceea ce cred că spaniolii au făcut bine și să pună pe masă subiectul acesta în jai, inclusiv cu vot, ca după aceea acum să constatăm că nu mai vrem vot și vrem doar o discuție, riscă să ne ducă în derizoriu. Eu cred, ceea ce am mai declarat în spațiu public și eu și colegii mei din Repair, că trebuia pusă o presiune la nivel de Consiliu, unde președintele Iohannis avea un rol important de jucat. Acum perspectiva ca să obținem măcar ceea ce sugeream ca și calendar de compromis, adică un calendar pentru anul viitor, este din ce în ce mai redusă. Evident că anul viitor probabilitatea ca să obținem ceva pe Schengen este foarte scăzută. Contextul european, alegerile sunt cruciale. În Austria sunt alegeri în septembrie și este evident că asta e o temă electorală pentru Nehammer.
Soluția era, într-adevăr, să ținem un calendar prin care cumva să intrăm gradual mai întâi cu zona aeroportoară și după aceea terestră, dar acum România, repet, nu și-a folosit deloc, dar deloc, influența politică pe care o are la nivel de Consiliu și asta este regretabil. Deci e închis subiectul Schengen? Nu este închis în acest moment. Depinde dacă reușim această minune, și anume ca Olanda să nu mai aibă nimic de obiectat și să vedem dacă putem să rămânem cu Austria singurul stat membru care să fie într-o astfel de situație. Și vă atrag atenția asupra faptului că există două maniere prin care să se poată ajunge la un rezultat bun. Un rezultat, unul este evident în Consiliul JAI, care este modalitatea tipică, unde acum avem doar o discuție, dar după aceea discutăm de Consiliul European efectiv, unde sunt șefii de stat și de guvern, care are posibilitatea de a indica Consiliului de ramură, să spunem, deci JAI, să le spună ce să facă. Deci dacă în recomandările Consiliului European se spune Consiliul JAI este invitat să ofere un calendar de aderare în Schengen, practic asta înseamnă că se duce decizia la un nivel superior și lucrul ăsta se poate obține încă. Eu sunt de părere diferită, cred cu regret față de români că subiectul Schengen, din păcate, în acest moment are aproape șanse spre zero. Am spus asta deja din 22 noiembrie, când a avut loc scrutinul electoral din Olanda, am spun cu regret, Mark Rutte, chiar dacă are în continuare portofoliu interimar, el nu poate să meargă peste voința populației care a dorit ca un partid de extremă dreapta să trimită 37 de deputați din 150 în Parlament. Și în plus, șansele ca o coaliție de guvernare VVD și PVV, Rutte plus Wilders, sunt foarte mari și sunt realiste. După cum știți, înlocuitorul lui Rutte la cârma PVV nu a exclus această posibilitate și în acest moment o coaliție între cele două partide, probabil nu cu Wilders premier, este cel mai probabil rezultat din negocierile parlamentare din Olanda. Poveștile astea că Rutte ar putea miza pe unanimitate pentru funcția la NATO sau mai știu eu ce, nu funcționează când ai un scrutin atât de clar în spate. Rutte nu este pe persoană fizică prim-ministru olandez, este în urma unui parlament care s-a constituit deja. Și de aceea eu văd șansele minime în acest moment și cu regret o spun. Acum am și un mesaj politic. Știu că în România lumea vede asta ca o înfrângere a clasei politice actuale și este corect să vadă așa, pentru că toți avem o responsabilitate pentru asta. Am luptat toți și eu de la buget, am pus anul ăsta 2 miliarde mai mult pentru granițele externe, așa cum a cerut Nehammer să fie bani ca să nu mai avem probleme cu Olanda. Dar n-a fost suficient. Problema este că românul poate vedea asta ca un imbold să voteze extrema dreaptă. Și eu spun românului asta. Extrema dreaptă a fost problema de la început. Din cauza extremei dreapta nu avem noi Schengen acum. Din cauza extremei dreapta care mătură Austria și face ca Nehammer să se ia după extrema dreapta, nu avem Schengen acum. Din cauza rezultatului din Olanda, care a dus extrema dreaptă la putere, nu avem Schengen acum. Și atunci soluția să alege aur, de exemplu, la anul, din supărare pentru Schengen, este exact contraindicată, adică este tratamentul exact greșit. Va face problema și mai groasă. Pentru că, da, suntem împinși acum spre anul 2025, dar dacă venim noi cu o soluție cu extrema dreaptă la guvernare, după mine subiectul Schengen este închis pentru următorul deceniu. Deci, știu că nu este ideal ceea ce spun, însă vreau să ne uităm la soluții în mod realist. Întrebarea mea este pentru fiecare dintre dumneavoastră. Ați fost în teren să explicați, nu vorbesc aici de oraș și nu vorbesc aici de Facebook, a fost să explicați la sate, la orașe mai mici, cum stau lucrurile, de câte ori pe lună mergeți să vorbiți cu oamenii față în față, să le explicați lucrurile pe care tocmai mi le-ați spus, să le explicați ce face UE, pentru că mulți dintre români nu știu ce face UE și asta ei o să vadă ce s-a întâmplat cu Schengen ca un eșec al apartenenței României la UE și pe acei 75% nu vor merge, vor merge probabil 50% ca data trecută sau mai puțin la vot și după cum arată sondajele, noi vom trimite la anul
alți politicieni, majoritatea din cei care sunteți dumneavoastră, mă scuzați că o spun așa, nu o să mai fiți acolo, o să trimitem pe altcineva cu un alt mesaj. Ați făcut lobby. Știu, am venit pe avion cu delegația AUR, care deja își măsoară birourile pe la Bruxelles. Nu asta este problema. Problema este că, într-adevăr, trebuie să facem tot ceea ce ține de noi ca să vorbim pe românești, să schimbăm opinia asta majoritară, pentru că noi am impresia că ne ducem spre catastrofă, cumva, într-un sentiment din ăla de se prăvale bobul de sare și n-avem nimic ce face. M-ați întrebat dacă mergem în țară, luni am fost la Oradea, marți la Cluj, miercuri la Bruxelles, azi la București, mâine la București și tot așa de luni întregi și voi mai sta încă luni întregi tot așa, non-stop. Știu. Am fost peste tot în țară și mă duc peste tot. Cred că n-a fost județ în care să nu fiu. Problema este că vorbim aici de milioane de euro, nu vorbim de niște bugete mici. Nu știu dacă ați văzut bugetul de stat pentru partide. PNL primește 56 parcă de milioane de lei, PSD vreo 60, USR vreo 30 și AUR cam tot atât, vreo 20 ceva de milioane de lei. AUR cu banii ăia cheltuie neștire de luni bune întregi și cu bani veniți probabil și din alte surse și face campanii foarte, foarte puternice. Dacă vreți să schimbăm și să luptăm, numai împreună putem face chestia asta. Eforturile individuale nu rezistă unui asemenea tăvălug. Și atunci trebuie să aducem informația reală și contextul real. Este o soluție să votez cu AUR pentru că România n-a intrat în Schengen? Nu, este o contraindicație. Da, eu aș vrea să intervin în discuția asta pentru că cumva tot discutăm de acest partid de extremă dreapta și eu cred că cumva ratăm imaginea de ansamblu. Imaginea de ansamblu este aceea că dacă, și sondajele confirmă lucrul acesta, există un interes pentru alegerile europarlamentare din ce în ce mai mare. Și uitându-ne pe electoratul românesc care susține zona pro-europeană, deci mă refer aici pro-european, nu că pretinde că sunt europeni, deci nu modelul suveranist european, ci partea legată de Europa mai puternică. Eu cred că a trage concluzii de pe acum cu privire la ce se întâmplă la legile europarlamentare este hazardat. Să nu uităm că nu mai discutăm de cicluri politice clasice în care te uiți înainte cu un an, 6 luni și după aia știi ce se întâmplă la alegeri. Eu cred că va exista un moment de emoție înainte de alegerile europarlamentare. Noi la Partidul Reper la asta lucrăm. Eu sunt convins că va exista o modalitate de a ne strânge și a crea un front comun pe zona aceasta de centru-centru-dreapta, care să poată să explice oamenilor în toate aceste 5 luni în care mai sunt ce înseamnă de fapt alegerile europarlamentare din iunie. Prin urmare, aici nu este vorba de mine sau de un alt coleg nominalizat din Reper, dar cred că românii atunci când aleg, de fiecare dată când au fost momente de inflexiune în istoria României, au produs niște surprize foarte plăcute. Eu nu aș merge pe ideea că, uitându-mă acum în sondaje, les jeux sont faits, cum se spune. Și asta vreau să vă menționez că am avut în timpul verii și focus grupuri și sondaje care au scos în evidență faptul că în acest moment foarte mulți români sunt mai degrabă dezamăgiți, sunt mai degrabă anesteziați. Deci nu este vorba aici că susținerea AUR este neapărat în creștere, ci că lumea este nemulțumită și că nu vede, într-adevăr, o alternativă la ceea ce se întâmplă, iar reacția antisistem te duce să alegi pe cei mai vocali dintre politicienii României. Eu ce vă pot spune este că nu doar că am avut caravane dintr-un cap în cealaltă al țării, dar politica pe care, sau mai bine zis, campania pe care noi o să o avem în perioada următoare va fi strict legată de a explica și dacă cuceri inimile și mințile oamenilor, dar atenție, e vorba de crearea de emoții aici și de a face legătura între alegerile europarlamentare și viața pe care o au ei zi de zi în România, adică exact și scopul acestei reuniuni. Și așa cum a trebuit la nivel european să adopt garanția europeană pentru copii ca să forțez guvernul României să adopte un plan nenorocit la 2 ani după data limită, așa cum facem acum, că spunea Nicu Ștefănuță, de locuire. Există o platformă, Epoch,
de locuire? Comisia pe care o conduc are în acest moment un plan de a presa și în președinția belgiană o să avem o conferință în care vom veni și vom presa statele membre tocmai pe partea asta de locuire. Adică am ajuns să împingem la nivel european lucru, pentru că avem un guvern care se preocupă de orice fel de lucruri, dar numai de lucrurile astea importante, nu? Și cred că lucrurile astea vor fi din ce în ce mai vizibile, pentru că lumea se va interesa pe modelul Caragiale, dar eu cu cine votez, și va fi atunci, de fapt, momentul în care se va alege. Toată teoria politică și practica îți arată că decizia de vot se ia, de fapt, în ultima lună, dacă nu în ultimele două săptămâni înainte de vot. Deci nu mergeți pe ideea că, gata, jocurile sunt făcute. Mulțumesc. Mai scuze, mai am o completare, vă rog eu să-mi permiteți. Nu este posibil ca în România să se normalizeze relația cu AUR. Să vezi în Parlamentul României cum se bat pe umăr și spun: George, nu știu ce, vino aici. Păi dacă tu normalizezi relația cu un partid extremist, ce să înțeleagă omul de acasă? Și am văzut asta de la nenumărate partide din Parlamentul României. Normalizează relația. Eu cred că în România ar trebui un cordon sanitar în jurul acestui AUR și a sateliților lor. Știți că acum au nu știu câți sateliți, care mai de care mai ciudat, și vor construi acest bloc suveranist. Noi ar trebui să facem un cordon sanitar, nu ar trebui să normalizăm relația cu anormalul. Îmi pare rău să zic, nu este ok. Pentru că astfel dai credibilitatea acestui partid. Dincolo de asta, eu cred, poate un pic diferit față de Dragoș, și știu că toți vă așteptați la o mare coalizare pe așa numita centru-dreapta. Scuzați-mă, eu nu mă identific în zona asta. Eu consider că problemele sunt specifice categoriei de care am vorbit, problemele tinerilor, nu sunt neapărat din zona asta. Și atunci eu cred că tot ce am putea face noi este să mobilizăm fiecare un nou segment de electorat și să-l facem să vină la vot credibil. Cum se câștigă lupta cu de exemplu, PSD-ul sau cu AUR-ul? Mobilizând, aducând un noi oameni la vot. Cum am câștigat în 2019 sau în alte rânduri? Cu participare mare din multe zone. Este vorba de un... Vă uitați la partidele astea ca la niște giganți. Dar sunt giganți cu picioare de lut. Pentru că atunci când ieșim toți din multe zone ale societății, ele dispar. Dar dacă ne speriem și ne, mai mult de atât, ne și înfrățim, George și nu știu cum, nu se întâmplă chestia asta. Partidele sunt credibilizate și votantul înțelege că este ok să votez cu AUR. Aș mai avea o întrebare legată de dosarul vaccinurilor, pentru că în timp ce noi suntem aici, fostul coleg al dumneavoastră de partid, Vlad Voiculescu, în fața procurorilor, și v-aș întreba pe amândoi dacă vi se pare un dosar politic. Da. În primul rând, ceea ce se întâmplă acum legat de acest dosar al vaccinurilor, urmărind un pic conținutul atâta cât a apărut în mass media, este ceva care atrage atenția asupra unei probleme sistemice, și anume pe fondul acesta în care zona de extremă dreaptă antivaccinistă a câștigat spațiu în societate. Există în mai multe țări încercări de cumva de revanșă, deci de a se răzbuna după perioada pandemiei, și nu este doar în România acest lucru. Practic, în mesajele electorale ale partidelor de extremă dreapta, lucrurile legate de răstignirea celor care au condus sau procesul de vaccinare și au salvat vieți atunci, este o temă predilectă. Ceea ce cred cu tărie este că atât Ioana Mihailă, colega noastră din Reper, cât și Vlad Voiculescu au acționat nu doar profesionist, dar absolut corect în a analiza oportunitatea în acel moment de criză. Vă aduc aminte, situația era una în care mureau mii de oameni și practic ideea de a limita accesul la vaccinuri în condițiile în care mecanismul acesta european îți dădea un avantaj ar fi fost efectiv o crimă. Știm foarte bine din spațiu public care este situația achiziției de vaccinuri în materie de număr de vaccinuri raportat la populație, și România aici nu are sub nicio formă o problemă. Este un dosar care de fapt pune o problemă de oportunitate
Și nu văd niciun element de corupție sau de legalitate care ar putea să fie acolo. Ceea ce este însă important de spus este că acest dosar va aduce lumină asupra corectitudinii celor doi și noi avem încredere în justiție că, practic, justiția va face lumină în această situație și suntem alături de colegii noștri pentru a demonstra acest lucru. Nu comete justiția, nu am credințe în oameni, am credințe în reguli. Păi și Vlad Voiculescu și Ioana Mihăilă și Florin Cuțu au încălcat regulile? Cum am spus, eu nu comentez dosare de justiție. Nu este rolul politicienilor să comenteze dosare de justiție. Mai sunt întrebări? Se poate, vă rog, și legat de Ucraina. Știm discuții care sunt acum în Statele Unite, care este tendința la nivelul Parlamentului European legată de sprijinul pentru Ucraina. În acest moment există o problemă legată de angajamentele pe care Uniunea Europeană și le-a asumat față de Ucraina, în sensul că, spre exemplu, unul dintre cele mai certe și clare angajamente a fost cel legat de zona de muniție, unde până în martie aveam de livrat 1 milion de piese de muniție și livrările sunt extrem de întârziate din acest punct de vedere. Dar este foarte clar că apariția atacului terorist al Hamas asupra Israelului a deviat un pic discursul, iar faptul că recent avem două lucruri care sunt îngrijorătoare, unul legat de poziția din Statele Unite, unde republicanii au blocat pachetul de sprijin pentru Ucraina, Israel și, în general, pachetul de sprijin extern al Statelor Unite. Și, doi, relația care scârție un pic acum cu Polonia, care cumva este oarecum surprinzătoare în contextul în care Polonia a fost unul dintre principalii susținători ai cauzei ucrainene, sunt lucruri care ne îngrijorează. În Parlamentul European am avut nenumărate rezoluții, dezbateri pe tema asta. Noi rămânem ca poziție instituțională clar susținătoare al Ucrainei și al procesului de aderare, ceea ce este însă, și avem inclusiv acum o inițiativă a colegilor europarlamentari de a strânge semnături pe un document în care să ne adresăm administrației Statelor Unite pentru a explica că ezitările de tipul ăsta nu fac decât să dăuneze. Ce este important este, dacă ați observat inclusiv discursul public al președintelui Zelenski după o primă parte de cumva de reproș, a fost mai nuanțat și asta cred că este o chestiune înțeleaptă. Până la urmă, în acest moment, avem nevoie de a găsi echilibrul necesar. Ce este însă, iarăși foarte clar, este că la nivel european angajamentul pentru Ucraina este unul ferm și nu va fi nimic schimbat acolo, dar repet, sunt niște tendințe pe care acum încercăm să le corectăm, inclusiv prin intermediul dezbaterilor din Parlamentul European. Eu cred că trebuie să continuăm cu toate forțele sprijinul pentru Ucraina. Eu cred că în MFF, adică în cadrul multianual financiar al Uniunii Europene, bugetul de 7 ani, unde sunt prevăzuți peste 50 de miliarde, a trebuit să meargă înainte, indiferent de ceea ce comentează Victor Orban. Și ar trebui să mergem cu toate forțele peste Victor Orban și faptul că blochează aceste demersuri. De ce? Sunt și în relația, mă ocup și de relația cu Statele Unite și este un moment defavorabil pentru Ucraina. Banii se termină, ajutorul pentru Israel, practic, ia din banii care ar trebui să meargă poate și spre Ucraina. Nu zic că nu este justificat sau ceva. Spun doar că practic au devenit mai multe crize deodată care solicită mai mulți bani. Și atunci Congresul American are o mare problemă în a finanța în continuare. Dar vă amintesc că noi trebuie să mergem mai departe pentru securitatea României, pentru că vine anul electoral 2024, unde atât în Statele Unite cât și în Europa guvernele vor avea tendința să fie mai reținuți în privința ajutorului privind Ucraina. Pentru că există această oboseală a războiului la rândul cetățenilor. Eu cred că noi trebuie să le explicăm cetățenilor de ce este atât de important să sprijinim în continuare Ucraina
chiar în condițiile fatig, cum se zice, oboselii de știri de război. Eu credeți că are o legătură pe termen, nu știu, perioada imediat următoare, această oboseală și cu refuzul congresmenilor americani, totuși, de a limita ajutorul Republicii Moldova. Nu este un refuz. Face parte însă din platforma candidatului principal pentru alegerile prezidențiale, Donald Trump. El, împreună cu Nikki Haley, a avut loc acum o întâlnire cu Congresul American și acestea sunt, practic, ultimele valori. Dar probabil Trump, în lipsa unui proces sau unei condamnări penale, tot el va fi și atunci este o mare problemă de securitate, trebuie să o admitem. Adică Trump spune foarte clar, el ar asista ajutorul militar, ar opri totul într-o zi. Nu asta, ce înseamnă într-o zi? Într-o zi înseamnă să tai toate fondurile și tot ajutorul. Aș vrea doar să fac o paralelă între Trump și Nehammer aici, pentru că e foarte interesant. Practic, republicanii au justificat veto-ul pentru pachet pe ideea că vor mai mulți bani pentru frontiere. Deci este exact același tip de narativ. Aici doar vreau să înțelegem că există practic niște polarizări între un anumit tip de abordare de această suveranisto-naționalistă și cealaltă liberală. Și lucrurile devin din ce în ce mai evidente. De asta spun că inclusiv când vom avea de făcut alegeri în Europa, lucrurile astea vor ieși în atenție. Dacă îmi permiteți, aș vrea pe final, dacă pot să mai introduc două subiecte de viitor, deci pe care să ne uităm, la care să ne uităm în viitor. Și apoi mai e o întrebare. Sau să dacă mai e întrebare, atunci sigur, sigur că da. Sigur. Dar doar pe final aș vrea să proiectăm și niște lucruri legate de ce urmează. Mai avem o întrebare. Mai sunt alte întrebări? Putem Ioana, și apoi concluziile și includeți. Uh-huh. Cum evaluați stadiul actual prin datarea fondurilor europene pentru România, pe domeniile pe care le urmăriți, desigur, care ar fi cele mai mari probleme și ce perspective vedeți pentru anul viitor? Da, haideți să începem cu politica de coeziune etapa trecută. Deci vorbesc aici de 2014-2020. Eu sunt absolut siderat și aș vrea cumva să menționez acest lucru și poate îl preluăm și în spațiu public, de faptul că guvernul acum este pe o abordare cât de bine am absorbit în condițiile în care, de fapt, noi pierdem niște miliarde de euro. Acum, calculele mele arată că discutăm undeva de 23 miliarde de euro pe care le pierdem acum în luna decembrie și care, pentru guvern, pare că sunt în marja de eroare și guvernul e foarte mulțumit cu lucrul ăsta. Asta este ceva ce cumva intră într-o logică în care noi ne uităm la faptul că avem deficit bugetar, nu avem bani de pensii, nu avem bani de salarii pentru sistemul educațional, suntem într-o situație extrem de precară financiar și noi pierdem bani europeni. Este exact tipul acesta de contrast major pe care îl avem, care îți arată neputința și incompetența unei administrații. Hai după aceea să ne mutăm pe banii europeni pe care îi avem tura asta. Deci, da, România a primit pe PNRR o mulțime de bani care stau la BNR fără să fie folosiți. Deci faptul că tu ai absorpția pe tot PNRR-ul de când a început până acum undeva sub jumătate de miliard și mai mult decât de atâta există mai multe borne pe care clar guvernul începe să se gândească serios să renunțe la el, la niște miliarde de euro, pentru că până la urmă nu e mare lucru din perspectiva lor. Asta îți arată iarăși ce înseamnă de fapt modul în care se comportă România. Noi cumva blamăm Uniunea Europeană când e vorba de orice, iar când vin fondurile nu reușim să le folosim. Și aici este, de fapt, cheia. Cheia este că noi creăm oportunități la nivel european, inclusiv prin ce am făcut mandatul acesta, care nu sunt preluate, nu sunt transpuse mai departe. Mi se pare aproape criminală chestia asta legată de faptul că avem discursul că nu avem bani în visterie și, în același timp, nu folosim oportunitățile financiare pe care le avem la nivel european. Și asta, în orice stat normal, ar fi dus la demisia instantanee a celor doi miniștri de finanțe și de fonduri europene. La noi sunt tot felul de alte fumigene care sunt în spațiu public și care iau din acest lucru. Deci tema este extrem de importantă.
Și mai este încă ceva, atenție, România, deci în contextul în care nu folosește banii europeni, alocă pe programe naționale bani naționali cumva în concurență cu banii europeni. Deci este de neînchipuit lucrul ăsta. Evident că soluția, și aici vreau să fiu foarte clar la care ar trebui să fie soluția, din perspectiva mea, așa reper, soluția este de a nu mai trata banii naționali și banii europeni ca fiind bani diferiți, adică naționalii pe care poți face ce vrei cu ei, să nu te întrebe nimeni, și banii europeni pe care îi tratezi cu mecanisme de paracontrol și supracontrol. Mi se pare că noi trebuie să intrăm într-o epocă în care banul public, indiferent de sursă, să fie valorizat și să ieșim din chestia asta în care avem mecanisme europene, mecanisme naționale. În mai toate statele membre dezvoltate, mecanismele naționale sunt suficient de bune încât să fie acreditate la nivel european. Numai la noi am rămas încă cu ceea ce aveam încă de la aderare, că pentru că ale noastre naționale nu erau bune, ne-am mai creat încă un set care să fie la un nivel mai bun. Aceasta mi se pare de neînchipuit. Trebuie să avem un singur set de mecanisme instituționale, curtea de conturi să-și facă treaba, mecanismele instituționale care să poată să-și facă treaba la nivel european. Dar asta ar presupune că scoți liberul arbitru al politicienilor de a da banii ca și cum ar fi din pușculița lor de acasă. Două mesaje pe fondurile europene. România trebuie să gestioneze dublu fondurilor cu același număr de oameni în ministere. Și ceea ce au făcut până acum este s-au concentrat pe PNRR fără să vrea să facă reforme. Vă dau niște exemple, de exemplu, spitalele care trebuiau construite din PNRR. Din cele trei regionale, abia la 1, la Iași, s-a început cât de cât munca efectivă. Și mai avem până în 2026, vă amintesc. Nu mai vorbesc de 21 de spitale în diverse municipii ale țării, pe care toată lumea le așteaptă, iar la o solicitare pe care am făcut-o ANDIS, ANDIS este organismul constituit pentru construcția de spitale lângă Ministerul Sănătății, nu știu dacă este familiar, mă rog. Situația este gravă pentru cele 21 de spitale. Au anunțat lista celor 21 de spitale iarna trecută în 27 decembrie și acum suntem din nou în decembrie, în 8, și nu s-a întâmplat nimic cu cele 21 de spitale. Unde mai pun programul operațional de sănătate, care este extrem de politizat? Nu știu dacă știți, împărțirea între ce spitale se finanțează s-a făcut strict pe algoritm politic între PNL și PSD. Deci, între Ministerul Sănătății PSD și Ministerul Fondurilor PNL. Și cine ce face, din ce bani, s-au împărțit așa. Dar și una și alta stau pe loc. Nu se întâmplă nimic, oamenii nu văd spitale. Al doilea, e ca și când mai este un proces care se vede, guvernul irosește bani pe mere pere, e ca și când ai o casă și îți cheltuiești toți banii pe decorațiuni interioare, în loc să pui banii la fundație. Adică nu se fac proiecte trainice, se plătesc, de exemplu, salarii, mai știu eu ce, cursuri, formări și așa mai departe din bani europeni, o practică care trebuie să se oprească. Închei prin a spune pe programul operațional, programele operaționale clasice, cu care românii sunt cât de cât obișnuiți, să le dea odată drumul, pentru că economia vrea să le absoarbă, vrea să le înghită. Dar așteaptă mereu de la guvern. Suntem deja în 2024, noua programare a început în 2021 și noi încă nu avem ghiduri pentru majoritatea programelor operaționale. Românii îmi cer tot mai mult fonduri direct de la Bruxelles, pentru că nu mai au încredere în instituțiile statului să primească de la ei banii europeni. Trecem la concluzia. Da. Eu aș vrea să menționez un pic perspectivele. Discutăm de o președinție belgiană care începe pe 1 ianuarie și care va avea o misiune, bineînțeles, de a încerca să închide dosare legislative. V-am menționat câteva la început. Dar are și această misiune de a seta un pic cadru, cel puțin din perspectiva Consiliului, pentru viitorul mandat al Comisiei Europene. Și cumva vreau doar pe de o parte să vă spun că sunt direct implicat în grupurile de lucru la nivel înalt pe tot ce înseamnă politica socială și modul în care vrem să împingem lucrurile în următorii 5 ani de zile. Este ceva extrem de onorant ca să pot reprezenta Parlamentul pe acest ansamblu unde sunt 3 miniștri din guvernul belgian cu care lucrăm pe un proces care se numește La Hulp, pentru că acolo va avea loc un summit social important. De ce e important? Pentru că acolo se va discuta de care va fi viitorul pilonului european al drepturilor sociale și de ce este important pentru România,
Pentru că în această dezbatere se discută de fapt ceea ce ar trebui să fie o parte din planul de țară pentru România. Și anume, cum poți, într-adevăr, în acest context dificil, să reduci polarizarea socială. România este o țară care are o fibră socială deșirată, suntem dezbinați și diferențele între cei care au resurse și cei care nu au resurse sunt din ce în ce mai mari. La nivel european, aceste provocări mari legate de îmbătrânire, de faptul că tinerii au un acces din ce în ce mai dificil la piața forței de muncă, de faptul că copiii nu au acces la educație, sănătate, nutriție, locuire, de faptul că antreprenorii se simt până la urmă într-o situație în care nu mai găsesc pur și simplu oameni care să lucreze. Toate aceste lucruri sunt lucruri care ar trebui să fie centrale ca preocupări și în România și la nivel european încercăm practic să dăm un cadru ca în condițiile în care lucrurile în România pare că sunt luate în ciuda cetățenilor să putem să le strunim. Și asta mi se pare o misiune foarte importantă legată de mandatul pe care l-am avut. Vă readuc în aminte chestia asta. Tot ce am făcut a fost cu gândul de a putea împinge niște politici corecte către România. Și o mențiune pe zona economică, iarăși foarte, foarte important. În acest moment, România este cumva într-o situație de supraviețuire. Încercăm să dregem bugete, să câlpim, să pretindem față de Bruxelles că lucrurile sunt bune, dar să știm că de fapt nu facem ce trebuie. În anul 2024 l-am auzit pe primul ministru că spune că nu vor crește taxele, dar vor crește toate celelalte lucruri, deci niște lucruri imposibile economic. Și este un lucru în profund contrast cu ce se discută la nivel european. La nivel european există acum o prioritate din ce în ce mai mare legată de reducerea birocrației, legată de creșterea finanțării pe partea de capital pentru antreprenori și de a trece pe niște zone de lanț valoric care este legat de tranzițiile astea două duble, deci de zona aceasta de tranziție verde și de zona de digital. Nici în zona de economie circulară verde și nici în zona de digital România nu are o strategie, nu are o gândire. Și Uniunea Europeană face în acest moment exact acest cadru care ar putea să servească inclusiv României pentru a se putea dezvolta. La asta lucrăm și încercăm să împingem spre țară și e foarte important să ne uităm la ce se întâmplă în lunile următoare, pentru că alegerile europene vor fi și despre care este direcția României până la urmă. Este politica asta europeană, nu mai este de mult o politică externă, este politică internă și vom avea în alegerile europene nu doar un barometru de opinie, cum le place partidelor mai mari să considere legile europene, pentru că pentru ele nu sunt o miză, și mai degrabă un model de dezvoltare pe care putem să-l urmăm dacă vom avea într-adevăr Europa puternică în continuare. De asta mesajul meu este legat de faptul că alegerile europarlamentare sunt de fapt despre planul de țară al României, indiferent cum vom privi lucrurile. Mulțumesc! Este evident că vă este tuturor clar că anul politic a început de mult și vă așteptați probabil la rezultate foarte cu consecințe grave pentru societate. Planul și rolul meu este de a încerca să dau o voce unei generații care nu prea este auzită în acest moment. O generație tânără care are alte preocupări decât majoritatea societății, care are preocupări legate de inegalitate, de lipsa banilor, de lipsa accesului la joburi cu contracte solide, de sănătate mentală, preocupări privind schimbările climatice și orașe verzi și un anumit tip de respect pentru calitatea vieții. Iar asta este misiunea mea politică pe care mi-am asumat-o. Asta încerc să fac în România. Să aduc, să readuc tinerii în mijlocul discuției. Dacă îmi va reuși bine, eu cred că va ajuta în efortul nostru de a echilibra un pic lucrurile la vot. Dacă nu, ne vom îndrepta, din păcate, spre politici și mai izolatoare decât le avem până acum. Asta este realitatea curentă. Cumva încerc totuși să redau mesajul ăsta de speranță, pentru că vedem lucrurile foarte negru cu toții. Se poate, dar depinde de mai mulți, dacă se va putea sau nu. Depinde de noi toți, până la urmă. Mulțumesc pentru că ați venit astăzi.
Mulțumim, mulțumim pentru că ați fost și pentru că sunteți interesați. Următorul briefing o să fie în ianuarie, pe 12 ianuarie. Vă trimitem prin timp date despre ce teme și ce grupuri politice vor participa. Mulțumim! Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc.